niciun rău nu va fi de neînvins. Viața ta ți-ar schimba, sigur n-ai regreta și-ai sluji de acum doar pe El. Astăzi vino la El, predă-ți viața ta și sigur vei fi mântuit. El te cheamă acum, te conduce pe drum și vei fi pururea fericit. Astăzi vino la El, predă-ți viața ta și sigur vei fi mântuit. El te cheamă acum, te conduce pe drum și vei fi pururea fericit. Cei ce nu te cunosc și nu merătăcesc viața lor în distracții și-o petrec. Însă vine o zi când cu toți s-or trezi, dar atunci va fi prea târziu. Astăzi vino la El, predă-ți viața ta și sigur vei fi mântuit. El te cheamă acum, te conduce pe drum și vei fi pururea fericit. Dacă vrei să te întorci la Domnul chiar acum, nu uita ca să faci tot ce-i bun, dar să nu mai amâni pe pământ, să nu rămâi. Deci acum vino și să-L primești. Astăzi vino la El, predă-ți viața ta și sigur vei fi mântuit. El te cheamă acum, te conduce pe drum și vei fi pururea fericit. Iar acum, dacă
Vino la El, predă-ți viața ta și sigur vei fi mântuit. El te cheamă acum, te conduce pe drum și vei